Absolvenții secției de fotografie a Școlii de Artă Tiberiu Bredicianu au deschis ieri seară la complexul My Place o expoziție ce reunește lucrările executate de ei pentru examenul de diplomă. Elevii mei își pun în valoare prin această expoziție de fotografie talentul lor și tot ceea ce au învățat în acești 2 ani. Motiv pentru care nu-mi rămâne decât să apreciez maestria lor, cât de bine știu să utilizeze aparatul fotografic din punct de vedere tehnic și totodată și lumina. Printre absolvenți se numără și colegul nostru Alin Cohai, editor montaj, pasionat în egală măsură de fotografie. Fac fotografie de circa 5 ani de zile. Și îmi place foarte mult, e o pasiune pentru mine. Îmi place pentru că o fotografie poate exprima mai mult decât 1000 de cuvinte. În acest sens, fiecare elev și-a ales o temă pe care a trebuit să o dezvolte prin intermediul a cel puțin 5 fotografii. În aceste imagini ei au trebuit să facă dovada cunoștințelor acumulate pe parcursul celor 2 ani de studiu. Folosirea aparatului fotografic, compunerea unui cadru, folosirea diferitelor tipuri de lumină, dar și partea de artă din fotografie. Am zis să aleg rețeta, modul de preparare a unei limonade, pentru că or să vină probabil un timp călduros și poate îți trece puțin să te uitându-te la pozele pe care le-am realizat. Tema simbolizează elementele de bază ale artei fotografice și am introdus niște elemente din viață, cum ar fi sunetul, liniștea, care nu au chiar o legătură cu fotografia. Este foarte important să poți să încadrezi o subtilitate cumva ca nu toți să înțeleagă. Unii înțeleg ceva, alții altceva. Fiecare se poate regăsi într-o fotografie pe care o vede, părerea mea. Expoziția celor 36 de absolvenți va rămâne deschisă la complexul My Place până în toamnă. Elevii primesc de la Școala de Artă diplome de fotografi profesioniști recunoscute în țară și străinătate. Cei interesați pot urma la Școala de Artă încă 1 an sau 2 de specializare.